Iubiți frați și surori, dragă biserică, înainte de a citi Cuvântul lui Dumnezeu, îngăduiți-mi să spun un cuvânt de binecuvântare pentru toți cei care s-au închinat până acum. V-ați închinat atât de frumos și spun din toată inima ca Domnul să vă însoțească. Amin. Și pe viitor Domnul să coboare, să continue să coboare în mijlocul laudelor voastre. E biserica aici? Amin. Am crezut că mă veți însoți fiecare dintre noastre. Domnul să vă binecuvinteze și toată biserica zice? Amin. Amin, amin, amin. Deschidem acum Sfânta Carte în Evanghelia după Luca. Vom citi de aici din capitolul 2 un text foarte cunoscut de fiecare dintre dumneavoastră și deși în mesajul meu mă voi adresa întregul eveniment pe care noi îl sărbătorim, haideți să ne deschidem inimile în preajma Cuvântului lui Dumnezeu. Evanghelia după Luca, citim din capitolul 2, primele 7 versete. În vremea aceea a ieșit o poruncă de la Cezar August să se înscrie toată lumea. Înscrierea aceasta s-a făcut întâia dată pe când era dregător în Siria cu Irinius. Toți se duceau să se înscrie, fiecare în cetatea lui. Iosif s-a suit și el din Galileea, din cetatea Nazaret, ca să se ducă în Iudeea, în cetatea lui David numită Betleem, pentru că era din casa și din seminția lui David, să se înscrie împreună cu Maria, logodnica lui, care era însărcinată. Pe când erau ei acolo, s-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria. Și a născut pe fiul ei cel întâi născut. L-a înfășat în scutece și l-a culcat într-o iezle, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. Și acum noi, pentru a spune amin, vom zice, Doamne, dacă în casa de poposire pentru Tine nu era loc, în seara asta îți spunem că în inima noastră și în viața noastră, în familia noastră și în biserica noastră este loc pentru Tine. Amin. Și toată biserica zice? Amin. Amin. Vă mulțumesc, vă invit să ocupați locul. Dumneavoastră vă plac sărbătorile? Uneori parcă spre aglomerate, alteori prea agitate. Dar eu cred că fiecare dintre noi ne plac sărbătorile. Vă spun că la Arad, arădenilor le plac sărbătorile. Acum nu știu cum sunt bihorenii, dar vă spun despre arădeni, eu ca unul care nu este arădean, sunt doar vinitură în Arad, deși au trecut 20 de ani de când sunt printre ei, arădenii sunt și gurmanzi. Lor le place și să mănânce, și să gătească, și să vorbească despre mâncare. Iar sărbătoarea este un prilej bun și să gătească, și să mănânce, și să vorbească despre mâncare. Arădenilor le plac sărbătorile și eu cred că poporului lui Dumnezeu îi place sărbătoarea. Dacă vă uitați în Scriptură, sărbătorile au fost poruncite de Dumnezeu. Din timp în timp, poporul sfânt trebuia să se oprească și să-și aducă aminte de lucrurile pe care le-au trăit, să-și aducă aminte de etapele prin care au trecut, să-și aducă aminte și să sărbătorească felul în care Dumnezeu a fost cu ei. Și mă gândesc câteodată la felul în care sărbătoreau evreii. Cu câtă pasiune, cu câtă bucurie, cât de plenar știau să trăiască sărbătorile. Noi românii suntem un pic în urma lor din punctul ăsta de vedere, dar eu cred că și nouă ne plac sărbătorile, ne place să sărbătorim, ne place bucuria pe care sărbătoarea o aduce, ne place inclusiv părtășia pe care o avem unii cu alții la aceste sărbători. Sărbătorile sunt importante. Nu le putem ignora, nu le putem da la o parte. Sunt importante în parcursul pe care îl avem ca oameni, ca societate, dar mai ales ca popor al lui Dumnezeu. Ne oprim și punem, așa cum Scriptura spune, acele pietre de aducere aminte. Ne aducem aminte de ce a făcut Domnul cu noi. Și de sărbătorile astea ne aducem aminte de poate cea mai frumoasă, puternică istorisire care a existat vreodată. Ne aducem aminte cum s-a înomenit Fiul lui Dumnezeu ca să ne îndumnezească pe noi. Cum a venit în lumea noastră Cel care a creat lumea, a căpătat un corp ca noi să putem să ne ducem în lumea Lui. Binecuvântat să fie El. Sărbătorile sunt importante. Dar mai există o nuanță la sărbătoare care face sărbătoarea să fie și mai importantă.
Dincolo de bucuria pe care o simțim la sărbătoare, dincolo de părtășia pe care o avem unii cu alții, vedeți că de sărbători, mai ales sărbătoarea aceasta a întrupării Fiului Dumnezeu, a nașterii sau a Crăciunului, cum vreți să-i spuneți, este o sărbătoare eminamente pentru familie. De sărbătoarea aceasta toată lumea se duce acasă, toată lumea vrea să-i viziteze pe bunici, pe părinți, vrem să stăm la oaltă. Dincolo de bucuria părtășiei, sărbătoarea importantă pentru că ea, și în vechime, ca și astăzi, are și un element pedagogic. Sărbătoarea e făcută, pusă de Dumnezeu acolo, să ne învețe. Trebuie să învățăm ceva. În momentul în care ne oprim ca societate un pic mai greu să învățăm, nu prea învățăm de 35 de ani lucruri, dar când ne oprim ca popor al lui Dumnezeu, trebuie să ne punem câteva întrebări. Întrebări importante, întrebări care au de-a face cu devenirea noastră, întrebări care au de-a face cu credința noastră, întrebări care au de-a face cu maturizarea noastră creștină. Sărbătoarea ne obligă, dacă vreți, la întrebări. Și e tristă sărbătoarea care trece prin noi și nu ne obligă parcă, nu ne face, nu ne oprim să ne punem acele întrebări. Întrebarea, poate cea mai importantă, cu care vin înaintea dumneavoastră în această seară, este să facem un pic de liniște în interiorul nostru și să întrebăm sufletul nostru, să întrebăm, dacă vreți, sărbătoarea. Ce putem învăța noi despre Dumnezeu acum când ne aducem aminte de întruparea Fiului lui Dumnezeu? Poate că unii dintre noastre, când am afirmat această întrebare, când am pus această întrebare, vă zice, pe ce să mai învăț despre Dumnezeu, că am tot învățat. Sunt la credință de 50 de ani. Tot ce poate să se știe despre Dumnezeu, știu. Chiar știi? Dumnezeu nu poate fi pus în cutiuțele noastre. Dumnezeu nu poate fi îngrămădit în știința noastră. Întotdeauna mai este ceva de învățat despre Dumnezeu. Întotdeauna mai este ceva de uimit la Dumnezeu. Întotdeauna ne mai putem uita către Dumnezeu și rămâne surprinși de frumusețea Lui, de harul Lui, de bogăția dragostei sale, de îndurarea așa mare. Slăvit să fie El. Ce putem să învățăm? De la felul în care se desfășoară aceste evenimente, pe care noi le celebrăm acum. Ce putem învăța despre Dumnezeu? Ce strigă ele la noi despre Dumnezeu? Ce ar trebui să știm despre Dumnezeu atunci când citim din nou în Scriptură? Și vă recomand să faceți asta. Să nu lăsați să treacă sărbătorile astea fără să lecturați din Scriptură acasă măcar pasajele care vorbesc despre această sărbătoare pe care noi avem. Ce strigă pasajele astea la noi? Ce ne învață ele despre Dumnezeu? Ce ar trebui să știm fără nicio putință de tăgadă despre felul în care este Dumnezeu, așa cum se extrage acest fel? Din felul în care se mișcă Dumnezeu. Din felul în care decide Dumnezeu. Din felul în care are loc sărbătoarea. 3 lucruri le spun repede și plecăm. Acum, repede este o noțiune foarte relativă. Primul. Când te uiți, când citești întruparea Domnului Hristos, nu se poate să nu remarci, să nu ai o exclamație la un moment dat. Dumnezeu este stăpân. Amin. Am crezut că toată biserica zice amin. Recunoaștem noi asta? Amin. Dumnezeu este stăpân. El conduce lumea, El conduce istoria, El a fost și va rămâne pe tron tot timpul. Din veșnicii în veșnicii, El este Dumnezeu. Nimeni nu este deasupra Lui. În sceptrul Lui de împărat stă toată puterea. Dumnezeu este stăpân. Și dacă strigă ceva la noi, sărbătoarea aceasta strigă acest mare adevăr pe care trebuie să-l punem la inima noastră, cu care trebuie să trăim. Este un soi de steag, de standard cu care trăim toată viața. Dumnezeu este stăpân. Nu se poate să nu citești textele acestea și după ce observi toate lucrurile și felul în care se desfășoară, vezi pe cezarul roman care decide, oamenii, lucrurile care se întâmplă, preoțimea, Imperiul Roman, armatele, bogățiile, învățații, toți cei care se perindă pe aici prin sărbătoarea asta și să nu constați un adevăr. Nu conduce cezarul de la Roma. El este doar un pion în mâna lui Dumnezeu. Nu conduc învățații. Ei doar vin să se uimească de ce face Dumnezeu.
nu conduc preoții și nu conduce nici hainul de Irod. Cel care conduce este Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Dumnezeu este stăpân. Sărbătoarea Crăciunului strigă către noi, ne spune nouă că Dumnezeu este adevăratul stăpân. Mai sunt unii oameni astăzi care pe la colțuri mai zic, loviți așa de o teoria conspirației. Dom'le, lasă că știm noi. Iluminati, alții, prin spatele cortinei, în spatele ușilor închise, ei decid ce se întâmplă. Vreau să vă spun cine decide ce se întâmplă. E adevărat, există o teorie. Există cineva în spate. Există cineva care trage toate ițele. Există cineva care coordonează toate evenimentele. Dar să știți că nu e un om. El este Dumnezeu. Mărit să fie numele Lui. Dumnezeu coordonează totul. Și nimic nu scapă din mâini lui Dumnezeu. Dumnezeu este pe tron și stăpânirea Lui se întinde pe întreg pământul. El își duce planurile la împlinire. Hotărârile Lui sunt puse în aplicare. Dumnezeu este stăpân. Voia lui Dumnezeu se împlinește. Preamărit să fie El. Toți cei care sunt creștini ar trebui să fie bucuroși de această veste. Faptul că Dumnezeu este stăpân ne dă nouă o mare bucurie, pentru că stăpânul acesta ne dă voie să-i spunem cum? Tată. Tatăl nostru care ești în cer. Dumnezeu este stăpân. Peste ce este stăpân Dumnezeu? Și revenim din nou la această frumoasă istorisire, cea mai puternică istorisire spusă vreodată sub soare. Istorisirea întrupării Fiului lui Dumnezeu. Peste ce este stăpân Dumnezeu? Dumnezeu este stăpân peste întreaga istorie, stabilindu-i limitele, pulsațiile, ritmul, schimbările. Dumnezeu conduce toată istoria. Apostolul Pavel, referindu-se la momentul întrupării Fiului lui Dumnezeu, zice la un moment dat, Galateni, capitolul 4, versetul 4. Dar când a venit, și remarcați, vă rog, cuvintele, când a venit împlinirea vremii, Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, născut din femeie, născut sub lege. Împlinirea vremii. Și imediat suntem transpuși acolo în sala tronului lui Dumnezeu, dincolo de vreme, un Dumnezeu așteaptă să se împlinească vremea. El hotărăște locul, El hotărăște vremea, El hotărăște timpul, El hotărăște oamenii, El hotărăște legile, El hotărăște totul. Când evanghelistul Luca începe să scrie istorisirea nașterii Fiului lui Dumnezeu, începe cu această idee pe care am citit-o aici, versetul 1, 2, din capitolul 2 al Evangheliei sale, spunându-ne că Cezarul de la Roma a dat un ordin. Dar noi știm că de fapt în spatele ordinului Cezarului se afla o împlinire a vremii pe care o condusese și o conduce tot timpul Dumnezeu. Mărit să fie numele Lui. Nu sunt alții care conduc, nu sunt alții care hotărăsc. El decide și așa cum decide Dumnezeu, așa cum hotărăște Dumnezeu, așa se face. Dacă privești mai atent toată istorisirea aceasta a întrupării Fiului Dumnezeu, nu poți să nu constați că nu Cezarul, că nimeni altcineva nu conduce, ci Dumnezeu cu precizie aproape chirurgicală. Conduce totul. Cu o mână puternică. Dumnezeu conduce istoria. S-a împlinit vremea. Și pentru că s-a împlinit vremea, pentru că a lăsat granițele deschise Alexandru cel Mare, pentru că Imperiul Roman a dat Pax Romana, Octavian a dat Pax Romana în tot Imperiul Roman, pentru că romanii construiseră drumurile, se împlinise vremea. Și când se împlinește vremea, se desfășoară evenimentele așa cum Dumnezeu le decide. Acolo s-a împlinit vremea și Dumnezeu este Cel care duce împlinirea vremii și conduce fiecare eveniment. Nu în ani, nu în vremi, nu în soroace, ci în zile, în ore, în minute. S-a întâmplat ca... Și știți că întâmplarea este felul lui Dumnezeu de a rămâne anonim. S-a întâmplat ca toate lucrurile astea să convergă spre momentul acesta când Maria ajunge în Betleem și îi se împlinește vremea să nască. Toate profețiile sunt împlinite prin felul în care Dumnezeu conduce cu mâinile sale
atât de gingaș, atât de atent toate lucrurile pentru a-și împlini voia. Dumnezeu este stăpân peste toată istoria. Dumnezeu conduce. Și pentru că Dumnezeu conduce, poate că cea mai rapidă aplicație este că inima noastră trebuie să fie în siguranță. Că sufletul nostru se poate încrede în acest Dumnezeu. Eu nu știu ce se întâmplă peste viața dumneavoastră. Eu știu ce se întâmplă pe viața mea. Dar știu un lucru cert și despre mine și despre dumneavoastră. Că tot ce se întâmplă se află în atenția lui Dumnezeu. Că Dumnezeu este stăpân și că El conduce fiecare detaliu al vieții noastre. Preamărit să fie El. Dumnezeu este stăpân. Și pentru că este stăpân, istoria lumii e în mâinile sale. Nu vă temeți de vești. Nu vă temeți de steaguri de doliu. Nu vă temeți de alte lucruri pe care oamenii le propovăduiesc astăzi să bage frica în noi. Spuneți-le tuturor că aveți un Tată puternic și Tatăl acesta este pe tron și astăzi. Nu l-a dat nimeni la o parte și nu-l va da niciodată nimeni la o parte. Au venit sistemele și au plecat sistemele. Au plecat romanii, a plecat Evul Mediu, a plecat Hitler, a plecat Stalin, a plecat Ceaușescu. Pleacă toți! Unul singur rămâne de-a pururi. Stăpân. Dumnezeu. Preamărit să fie numele Lui. Când celebrăm istoria nașterii Mântuitorului în lumea noastră, nu se poate să nu strigăm în inima noastră: Dumnezeu este stăpân. Nimic nu dă la o parte. Aveți încredere în Dumnezeu. Bucurați-vă sub autoritatea lui Dumnezeu. Dumnezeu este stăpân. Glorificat să fie El și toată biserica să zică Amin. Amin. Ce mai înseamnă că Dumnezeu este stăpân? Ce mai stăpânește Dumnezeu? Stăpânește istoria. Am înțeles asta. 2. Stăpânește devenirea umană. Este ceva ce întotdeauna mi-a plăcut și am găsit atât de încurajator în istoria nașterii Mântuitorului. Dacă dumneavoastră ar fi trebuit să scrieți această istorie, spuneți-mi pe cine ați fi ales să schimbe pentru totdeauna lumea. Spuneți-mi pe cine ați fi ales ca mamă pentru Hristos. Ca tată pământesc pentru Hristos. Ce familie ați fi găsit? Unde ați fi căutat familia? În palat? În aristocrație? Să fie o familie cu dare de mână, să poată crește pe Fiul lui Dumnezeu. Să fie o familie educată, să-i poată oferi educație Fiului lui Dumnezeu. Să fie o familie influentă, să-i poată deschide ușile Fiului lui Dumnezeu. Să fie o familie care să aibă o viziune clară asupra lumii și asupra vieții, ca să-i poată transmite Fiului lui Dumnezeu această viziune. Știți pe ce mi-a ales Dumnezeu? Într-un sat neînsemnat. Nu-l găseați în vremea aia pe hartă. Despre el nu știa cezarul. Despre el probabil că nu știa prea bine nici măcar Irod. Era o puștoaică. O adolescentă. Și în fața ei, într-o zi, se prezintă îngerul și zice: plecăciune ție, celei care i s-a făcut mare har. De acolo pleacă istoria schimbării lumii. Și lumea nu va mai fi niciodată la fel. De ce alege Dumnezeu așa? De ce a făcut Dumnezeu asta? De aceea a ales acel sat, Nazaretul. La un moment dat, Natanael îi zice în Ioan 1:46, Natanael i-a zis: poate ieși ceva bun din Nazaret? De ce alege Dumnezeu așa? Între noi, oamenii, totul este legat de potențial, de șanse. Să aibă șanse cineva care este născut să ajungă cât mai sus. Totul este legat de asta. De ce alege Dumnezeu altfel? Și de ce alege altfel? Pentru că El este stăpân și peste devenirea noastră ca oameni. El este stăpân. El poate face din fiecare dintre noi un vas de cinste. Am crezut că toți tinerii vor zice amin. Mă întreabă câteodată: auzi, ce variante, ce viitor avem noi aici? Ce viitor?
incredibil de frumos dacă umblați cu cel care știe să făurească viitorul. Incredibil. Mai mult și mai puternic, mai frumos decât îți poți imagina tu vreodată. La mintea ta nu s-a urcat încă ceea ce poate face Dumnezeu din tine dacă umbli cu cel care promite că dă viitor și nădejde. El poate să facă asta. Când spunem că Dumnezeu este stăpân, spunem și că El este stăpân peste devenirea noastră ca oameni. Aș lua textul acesta al întrupării Fiului Dumnezeu și l-aș duce la toți tinerii noștri, aș obliga pe toți să-l citească și să vadă acolo cum o fată dintr-un sat neînsemnat, o fată neînsemnată, intră în atenția lui Dumnezeu și Dumnezeu face din ea un vas de cinste. Aș lua și aș duce la toți bărbații care sunt mai trecuți prin viață și obosiți, aproape deveniți cinici, și le-aș spune, uite ce a făcut Dumnezeu dintr-un bărbat care ascultă, care se dă lui Dumnezeu, care pornește cu Dumnezeu pe drumul ăsta complicat al ascultării. Uite ce face Dumnezeu. Deci vreau să mă auziți, tineri dragi. Dacă peste 30 de ani am mai făcut experimentul ăsta la liceu Pentecostal din Arad, i-am pus să închide ochii și le-am spus, sună ceasul deșteptător, este ora 6 dimineața și ai 30 de ani, cine ești? Dacă atunci când vei avea 30 de ani și te vei trezi la 6 dimineața, nu-ți va plăcea ce vei privi în oglindă, să știi că n-a fost vina lui Dumnezeu. Mă rog să-ți aduci aminte de cuvintele mele. N-a fost vina lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu știe să dea viitor și nădejde pentru toți cei care umblă cu El. Umblați cu Dumnezeu. Dumnezeu este stăpân peste devenire. Este importantă educația. Sunt importante resursele. Este important ca cineva să-ți dea acces, să deschide uși, dar cel care poate da resurse dincolo de orice imaginație, cel care poate deschide orice ușă, cel care poate face drumuri prin pustie, cel care poate să dea apă din stâncă, este Dumnezeu. Dumnezeu. Și El poate să-ți dea viitor așa cum nu ți-ai imaginat niciodată. Dacă te dai brațului lui Dumnezeu. Când spunem că Dumnezeu este stăpân, trebuie să recunoaștem că Dumnezeu este stăpân și peste devenirea noastră ca oameni. Că El ne poate lua în brațele noastre și că împreună cu El putem străpunge mediul, împreună cu El putem depăși, problemele din familiile noastre, împreună cu El putem ajunge mai mult și mai puternic decât am îndrăznit vreodată să visăm, împreună cu El. Așa face Dumnezeu. Pentru că El este, ce dumneavoastră tare, ce este? Stăpân. Stăpân. N-are nevoie Dumnezeu de banii lumii, n-are nevoie Dumnezeu de relațiile lumii, n-are nevoie Dumnezeu de școlile lumii. Dumnezeu poate folosi totul. Te poate purta prin totul. Folosindu-se de absolut orice, pentru că este stăpân. Dumnezeu este stăpân peste istorie. Dumnezeu este stăpân peste devenirea noastră ca oameni. Dumnezeu poate să plămădească, să facă din mine, din tine, un vas extraordinar. Te poate duce în locuri, te poate folosi la nivelul la care niciodată nu ți-ai închipuit că vei ajunge și Dumnezeu mai este stăpân peste ceva. Uitați-vă din nou un text. Atunci când veți citi, veți remarca încă o dată acest lucru incredibil de dureros pe de-o parte și de bucuros pe altă parte. În momentul în care se naște Fiul lui Dumnezeu în lumea noastră, răul începe să iasă prin toate colțurile. Aproape prin toate crăpăturile. Răul începe să se ridice, să se zgâiască, să se întoarcă împotriva unui bebeluș. Așezat într-o iesle, într-un stal, între bai. Se ridică Irod cu armata lui împotriva lui. Și ai în paralel această dezvoltare. Pe de o parte este puterea lumii generată, marcată de Irod cel care conduce parcă armatele, cel care are parcă toată puterea în mâini, care poate să facă tot răul posibil pentru că deține parcă toată forța. E puterea lumii care e fricoasă, care este răutăcioasă, care este pornită spre abuz, spre a face rău. Și pe de altă parte ai puterea dumnezeiască care doarme liniștită într-o ieză. Înfășată și culcată într-o ieză. Gândiți-vă să vă întreb. În confruntarea dintre cele două puteri, cine va câștiga? Puterea lumii militară, abuzivă,
sau puterea cea blândă purtată în este. Când spun că Dumnezeu este stăpân, spun că Dumnezeu este stăpân inclusiv peste rău. Că sub scetrul lui Dumnezeu răul nu poate triumfa. Că, așa cum spunea dumneavoastră, binele întotdeauna triumfă. Că Dumnezeu este stăpân. Am întrebat-o pe fiica lui Billy Graham imediat după căderea turnări germene din Statele Unite, când durerea copleșea națiunea americană. Am întrebat-o așa în răspăr și aproape batjocoritor, unde era Dumnezeu când s-au întâmplat toate astea. Și a avut un răspuns de geniu, cred eu, răsplat Duhului Dumnezeu, în același loc în care era atunci când pe cruce murea Fiul Său. Spune Apostolul Pavel superb, zice, Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine. Iată unde este Dumnezeu. Eu nu știu care este răul cu care te bați. Toată viața ne vom bate cu diverse etape, forme și grade de rău. Dar indiferent care este răul cu care te bați, că provine de la alții, că este un rău aprins de inima ta, că este un rău dat de o boală, de o situație complicată, indiferent de care este felul de rău cu care te bați. Am venit în această seară să spun că Dumnezeu conduce. Că Dumnezeu conduce. Ai nădejde în Dumnezeu până la capăt. Te rog, nu te pierde cu firea, nu fă prostii, stai în brațele lui Dumnezeu, Dumnezeu te conduce. El te va conduce printre valuri, printre stânci de granit și te va duce pe țărm, acolo unde îți va fi bine. Ai încredere în ce face Dumnezeu. Când citești istorisirea aceasta, nu se poate să nu vezi, să nu remarci. Lucrul ăsta extraordinar de frumos care mie îmi încălzește inima. Dumnezeu este stăpân. Mi-o spun din zi în zi, mi-o spun în momentele grele ale vieții, mi-o spun în momentele dificile, mi-o spun atunci când mi se pare că nu am nicio variantă, că nu mai găsesc nicio rezolvare, când parcă toate s-au închis, mi-o spun atunci când parcă toate lucrurile merg din rău în mai rău, mi-o spun constant. Dumnezeu este stăpân. Dumnezeu este stăpân. Și pentru că Dumnezeu este stăpân, pot privi mai departe. Pentru că El a murit și a înviat pentru mine. Spunea cântarea, știind că-i viu, pot învinge teama. Știind că Dumnezeul nostru e în continuare pe tron, putem învinge teama, putem trăi în liniște, putem trăi în odihnă despre care spune Cuvântul lui Dumnezeu, că toți cei care au auzit această promisiune a odihnei Lui să nu se pomenească veniți prea târziu. Putem trăi în această odihnă pentru că Dumnezeu este stăpân. Dumnezeu este stăpân peste toată istoria. Dumnezeu este stăpân peste devenirea ta ca om. Dumnezeu este stăpân peste tot răul. Nu este rău care să-L dea pe Dumnezeu la o parte de pe tron. Nu există tank care să poată învinge puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu este stăpân. O însângerată istoria umană. Rău, cumplit de rău au făcut oamenii în istoria lor. Dar răul acesta nu l-a dat pe Dumnezeu de pe tron. E în continuare acolo. Un Dumnezeu care poate să facă bine. Un Dumnezeu care poate să înflorească lucrurile și viețile. Și după ce a trecut taifunul răului, ai încredere în Dumnezeu. Ai încredere în ce face Dumnezeu. Ai încredere că Dumnezeu îți poate vindeca inima. Ai încredere că Dumnezeu te poate lua în brațele sale. Ai încredere că Dumnezeu poate pune la oaltă toate lucrurile spre a te binecuvânta. Ai încredere în Dumnezeu. Dumnezeu este... Ziceți dumneavoastră tare, Dumnezeu este... 2. Al doilea lucru pe care îl învățăm din această istorisire extraordinar de frumoasă, cea mai puternică a lumii noastre, a întrupării Fiului Dumnezeu. 1. Dumnezeu este stăpân. 2. Dumnezeu vrea să fie partener. Dumnezeu vrea să fie partener. O vedem încă din zorii istoriei, când Dumnezeu, fără să fie constrâns de nimeni, fără să fie obligat de cineva, decide să facă un parteneriat. În limbajul Vechiului Testament este un legământ. Dumnezeu se leagă pe sine, se mișorează, dacă vreți, se limitează pe sine. Îi spune lui Noe, iată, fac un legământ cu tine, că nu voi mai ucide niciodată oamenii. Nu voi mai distruge niciodată lumea.
prin potop. Și Dumnezeu se limitează. Face un parteneriat și vom vedea acest parteneriat mergând tot mai mult. Face un parteneriat cu Avram, face un parteneriat cu Moise. Dumnezeu face parteneriate. Dumnezeu vrea să lucreze împreună cu noi. Dumnezeu vrea să fie partener. Și atunci când vedem această istorisire a nașterii, nu se poate să nu iasă la iveală iarăși această idee extraordinară și tulburătoare totodată. Ideea că Dumnezeu se poate însoți cu noi și noi ne putem însoți cu Dumnezeu în diverse lucrări. Că noi împreună cu El suntem lucrători. Știți cum zice Apostolul Pavel? Voi sunteți lucrători împreună cu Dumnezeu. Cum? Eu, cu puținul meu, cu nimicul meu, să mă pun alături de Dumnezeu și Dumnezeu împreună cu mine să meargă pe același drum? Da, voi sunteți lucrători. De ce? Pentru că Dumnezeu vrea să fie partener. Dumnezeu vrea să fie partener împreună cu tine. Dumnezeu vrea să folosească puținul tău. Dumnezeu vrea să folosească zâmbetul tău. Dumnezeu vrea să folosească puterea mâinilor tale. Dumnezeu vrea să folosească bănuțul tău. Nu care avea nevoie de zâmbetul tău, de puterea mâinilor tale sau de bănuțul tău, ci vrea ca să fie partener împreună cu tine. Ați remarcat, cu siguranță știți, momentul în care se apropie de Maria și Maria spune în cântarea ei, Luca 1:28, spune așa: pentru că a privit spre starea zmerită a roabei sale, căci iată că de acum încolo toate neamurile îmi vor zice fericită. Atunci când te gândești la acest parteneriat pe care Dumnezeu îl face cu omul, parteneriatul acesta trebuie să fie un loc al uimirii. Remarcați ce zice Maria. De acum încolo toate neamurile îmi vor zice fericită. Este neobișnuit de atinsă, de uimită de ceea ce poate să facă Dumnezeu. De parteneriatul pe care îi propune lui Dumnezeu ei. O fecioară dintr-un sat nesemnat. Cu mine? Vrei ca eu să nasc pe fiul tău? Cu mine? Puteți sesiza măcar uimirea fetiței astea, fecioarei astea, adolescentei astea? Cu mine? Mai ales pe mine? Vedeți? Această dimensiune a uimirii, eu cred că am pierdut-o. Și pentru că am pierdut această dimensiune a uimirii, ne-am obișnuit cu prezența lui Dumnezeu. Ne-am obișnuit ca Dumnezeu să umble cu noi. Ne-am obișnuit și pentru că oamenii nu mai văd în noi uimirea, nu mai văd pe El. Dumnezeu te cheamă să fii partener împreună cu El. Te uimește treaba asta? Sau nici măcar nu vrei să auzi? Mi se întâmplă, cu siguranță se întâmplă și la dumneavoastră, chemi oamenii să slujească. Nu se poate duce cu tărescu. Auzi, eu am treabă. Eu n-am timp. Eu n-am resurse. Eu n-am... Și avem o lungă de lucruri pe care nu le avem. O listă lungă. Sau avem o listă lungă de motive pentru care să nu facem. Și gândim să o facă. Așa de obosiți. Atât de plictisiți. Ne-a spus câteodată, am sentimentul că voi abia așteptați să fugiți de aici. Nu mai aveți dimensiunea asta a uimirii. Când Dumnezeu vrea să fie partener cu tine, prima reacție pe care trebuie să o ai este uimire. Dumnezeu vrea să umble cu mine. Uimitor. Uimitor. Vă mărturisesc în această seară aici, la Vadul Crișului. Cea mai mare onoare a vieții mele este că umblu împreună cu Dumnezeu și că pot sluji pe Dumnezeu. Asta este cel mai mare dar pe care Dumnezeu mi l-a dat. Că pot umbla împreună cu El. Că pot reprezenta pe El. Dar să știți că nu mi l-a dat doar mie, mi l-a dat fiecăruia dintre dumneavoastră. La locul de muncă, în familie, între prieteni, între vecini, între cunoscuți, la școală. Dumnezeu a dat acest har, acest dar de a umbla împreună cu dumneavoastră și de a reprezenta pe El. Vă rog, păstrați în inima noastră această dimensiune, dacă vreți. Această aplecare spre uimire. Nu considerați lucru de nebăgat în seamă, lucru obișnuit, că Dumnezeu a decis să folosească zâmbetul tău pentru a întări inima cuiva. Nu considera tern, fără valoare, faptul că Dumnezeu ia mâinile tale,
Dă belșug de binecuvântare rodului muncii tale și cu rodul acela poți să binecuvânți și altă viață. Nu considera obișnuit. Dă-i măreție, slavă lui Dumnezeu care te folosește. Mărit să fie Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Uimire. Dar mai e ceva. Cu uimirea poate că o rezolvăm repede. Că ne mai rugăm, ne mai atinge Duhul lui Dumnezeu, o rezolvăm. Dar mai e ceva. Maria nu acceptă doar uimirea. Nu este doar uimită de tot ceea ce trăiește ea, de tot ceea ce îi spune îngerul. Ea zice, toate neamurile vor zice fericită și nu grecește. Numele ei va fi amintit mereu, iată că l-amintim și noi în seara asta. Dar cum este binecuvântarea asta pe care o primește ea? Cum este? Noi vedem doar fastul sărbătorii. Ne-am îmbrăcat sărbătoarea în așa de mult sclipit și i-am dat o tentă atât de roz. Dacă toate astea, întoarceți-vă și mai gândiți-vă puțin la oamenii ăștia, la ăștia doi, la Maria și la Iosif. Cum a fost binecuvântarea asta pentru ei? Îngerul îi spune, plecăciune ție, cred că s-a făcut mare har. Și în momentul în care spune asta, pe umerii Mariei se așează o povară și niște responsabilități care îi vor aduce mari dureri, mari poveri. Luca 2:25, când se întâlnește cu Simeon, Maria aude profeția pe care Simeon ne dă. Îi spune Simeon, chiar sufletul tău va fi străpuns de o sabie, ca să se descopere gândurile tuturor inimii, multor inimi. Chiar sufletul tău va fi străpuns de o sabie. Citiți din nou istorisirea asta. Veți vedea că aproape în fiecare verset există ideea de respingere. Maria e aproape respinsă de Iosif. Dacă nu intervine îngerul, Iosif n-ar fi primit-o. Iosif ar fi fugit. Hristos este respins. Toată viața lui stă sub spectrul acesta a respingerii. Ajung în Betleem, ajung la Han, sunt respinși de la Han, sunt nevoiți la un moment dat, după o vreme, să fugă și din Betleem, pentru că sunt în continuare respinși. Respingere, povară, responsabilitate. Dumnezeu vrea să fie partener cu tine. A pierdut dimensiunea uimirii, e adevărat, dar a mai pierdut ceva. A mai pierdut pe drumul ăsta și dimensiunea responsabilității pe care o avem. Dumnezeu vrea să fie partener împreună cu tine. Dar asta îți dă niște responsabilități. Nu mai poți trăi oricum, nu mai poți face ce vrei pentru că ești partener cu Dumnezeu. Partener cu Dumnezeu. Este o povară care se pune pe umerii tuturor celor care pornesc în această parteneriat. Este o povară care se pune pe umerii tuturor celor care aleg să continue să slujească lui Dumnezeu. Și cred că povara ne face adeseori să fugim. Să renunțăm la slujire. Dacă în seara asta ești aici și tu știi ce dar ți-a dat Dumnezeu, tu știi ce a pus Dumnezeu în tine și cât de valoros este ce a pus Dumnezeu în tine pentru cei din jurul tău. Unele dintre daruri sunt darurile care te fac să fii aici în lumina reflectoarelor, să știți că nu e un loc ușor. Alte daruri nu sunt daruri pentru lumina reflectoarelor, dar sunt daruri esențiale trupului Hristos, acolo, în spate, acolo, printre oameni. Tu știi ce dar ți-a dat Dumnezeu ție. Fără darul tău, biserica este mai săracă. Fără darul tău, fără slujirea ta, oamenii sunt mai săraci. A trimis Dumnezeu la tine în seara asta să-ți spun să continui să slujești. Să accepti și responsabilitatea pe care Dumnezeu o pune pe umerii tăi. Sărbătoarea aceasta ne aduce aminte că Dumnezeu vrea să fie partener împreună cu noi. Iar parteneriatul acesta naște pe de-o parte o surpriză, o bucurie, o uimire extraordinară care ne încântă și o încântare care se revarsă în tot sufletul, dar pe de altă parte și o responsabilitate. Responsabilitatea de a ne duce slujirea până la capăt. Responsabilitatea de a purta povara acestei binecuvântări. Uitați-vă la Maria. Mergeți pe drumul ăsta pe care merge ea. N-a fost un drum ușor. N-a fost neapărat un drum plăcut. Dar Dumnezeu a folosit umerii ei pentru povara asta. Și prin povara asta a adus mântuirea lumii întregi. Nu știi niciodată cum va schimba istoria vieții unui om. Zâmbetul tău. Vorba ta bună.
la momentul potrivit va schimba traiectoria cuiva, faptul că te-ai dat lui Dumnezeu și ai ales să porți această povară. Și zic, Doamne, ajută-ne. Cum e Dumnezeu? Cum e Dumnezeu din istorisirea aceasta? 1. Dumnezeu este stăpân. Este stăpân peste istorie, este stăpân peste devenirea noastră ca oameni, este stăpân chiar și peste rău, pentru că răul niciodată nu triumfă. Și cum mai e? E partener. Putea să facă totul singur. Putea să facă totul împreună cu îngerii. Și noi să fim spectatori. Dar a ales să facă totul împreună cu noi. Mărit să fie El. Și închei. Cum e Dumnezeu în istorisirea asta? Îmi place atât de tare Evanghelia după Ioan. Ioan descrie cu totul altfel istorisirea întrupării Domnului Hristos. Este o Evanghelie atipică, o Evanghelie spirituală. Și în Evanghelia lui Ioan, Ioan zice la un moment dat că El, cuvântul, pentru că Ioan vorbește despre El în primul capitol ca despre cuvânt, Logosul întrupat, El, cuvântul, zice, s-a făcut trup. Știți versetul? Și ce a făcut trup? Și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. În original, acel a locuit este de fapt un verb care spune, tradus motamo așa, și El, cuvântul, a cortuit printre noi. Adică într-o zi Dumnezeu și-a luat cortul și a venit în vizită la noi. Și acolo în valea aia unde toți aveam corturile vieții noastre, într-o zi Dumnezeu și-a pus cortul Lui lângă cortul tău. Și fără să-ți dai seama, dintr-o dată, ai devenit vecin cu Dumnezeu. Atât de tare s-a apropiat. Încât Dumnezeu și-a pus cortul lângă tine. A cortuit printre noi. Într-un mod atipic, într-un mod diferit, plin de har și de adevăr. Și noi am văzut slava Lui. Noi ne-am uitat la tot ceea ce a făcut El. Ne-am uitat la tot felul în care a trăit El. Am văzut slava Lui. Dar Dumnezeu, ca să poți vedea slava asta, întâi s-a apropiat. Cum mai este Dumnezeu? Este stăpân, este partener și vreau să închei spunându-vă că Dumnezeu este aproape. Aproape. Aproape de fiecare dintre noi. Interesant felul în care alege întruparea Fiului Său. Nu l-a făcut un prinț ca să... Mi se pare că e prea departe de noi. Nu putem să ne identificăm cu El, ci ales să-L întrupeze atât de jos, încât fiecare dintre noi să se poată identifica cu El. Ales să-L întrupeze așa, în istorisirea aceasta, în așa fel încât să nu existe om niciodată născut pe pământ să poată să zică, eu nu pot rezona cu El. Remarcați uimirea. Cel de necuprins devine țărmuit, limitat de un corp. Cel ce deține tot universul, cel care îi cântă stelele, și asta este dovedită științific, îi cântă stelele, cel care îi se închină galaxiile, este așezat, înfășat și așezat într-o iesle. Puteți vedea grozăvia momentului? Cel pe care au fost create toate lucrurile. Cel care cheamă toate lucrurile și ele se prezintă. Este culcat pe un pat de toaie. Dumneavoastră puteți vedea grozăvia acestui moment, uimitorul moment pe care Dumnezeu îl creează sub ochii noștri, cum vine Dumnezeu la noi, de ce a venit așa? De ce a venit atât de jos, ca oricine, oricât de jos, oricât de apăsat este, să poată simți și El bucuria sărbătorii. Să poată să zică și El, împreună cu noi, Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Dumnezeu este aproape. Atât de aproape încât îți poți întinde mâna și poți, prin ochii credinței, să-L atingi pe Dumnezeu. Dumnezeu este aproape. Aproape de fiecare dintre noi. A trăit viața noastră. S-a identificat cu noi, ca noi să ne putem identifica cu El. Este o cântare superbă. O tot ascult în vremea asta de ani de zile, chiar aproape pe repeat. V-aș cânta-o dacă aș putea cânta. Dar nu pot cânta. Și pentru că nu pot cânta, îngăduiți-mi să recit o parte din ea. Cred că o cântă cei de la Theo Family, că am auzit-o și în variantă sinfonică. Zice cântarea așa: și a fost Iisus
copil. Fără leagăn, fără slavă. Și în ființa lui firavă au putut să fie ori de ger. Și a fost Iisus copil, ca să aibă toți copiii. Tot în cer. Și a fost Iisus sărac. Se uitau cu milă bacii cum n-ardeau pe față macii. Cel mai trist dintre copii. Și a fost Iisus sărac, ca să aibă toți săraci bogății. Și a fost Iisus flămând și plângea din albul pânzii, cum plâng mie în zori pânzii, ca lor ochii măurați. Și a fost Iisus flămând, ca să fie toți flămânzii săturați. Și a fost Iisus un miel ce-l pândeau pe afară leii. Și din culmile Iudeii și în pustiul arzător, și a fost Iisus un miel, ca să aibă în el toți miei în păstor. Ca să te poți identifica cu el. Atât de aproape a venit. Nu există om, cel puțin nu în țara noastră, care să nu poată să spună că Dumnezeu nu și-a pus cortul în cortul lui. Dumnezeu a cortuit lângă fiecare dintre noi. Într-o zi Dumnezeu a căpătat o adresă. Îl poți căuta, îl poți atinge, poți să stai de vorbă cu el. Dumnezeu a venit aproape. Aproape. Aproape de fiecare. Te poți adresa lui, poți să-i ceri, poți să ai acces înaintea Marelui Împărat. De ce? Pentru că el a venit aproape. Cum e Dumnezeu? Dacă nu știi nimic și dacă nu înveți nimic din toată sărbătoarea asta, dacă te vei pune pe repeat atunci când se va predica, pe autopilot atunci când se va predica, cum e Dumnezeu? Ce-ți spune toată istorisirea despre Dumnezeu? Ce poți să știi tu despre Dumnezeu? 3 lucruri ușoare de reținut. Dumnezeu este stăpân, Dumnezeu e partener și Dumnezeu este aproape. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Mă chem acum la o rugăciune, pentru că Dumnezeu este aproape. Aș vrea în seara asta, la finalul acestei seri de colindă, fiecare dintre noi să stea de vorbă cu El. Pentru că este, ziceți dumneavoastră cum? Aproape. Și pentru că este aproape, cu siguranță că poate să audă glasul nostru. Strigătele noastre. Am spus-o adeseori, în rugăciunile noastre personale nu este loc pentru a învăța pe Dumnezeu teologie. Nu este loc de cuvinte pompoase, nu este loc de expresii foarte rotunde și foarte bine periate. Rugăciunea noastră este loc de sinceritate. Este loc de inimă deschisă. Dacă Dumnezeu este aproape, spune-i ce în inima ta. Spune-i în această seară, uite, Doamne, eu n-am o problemă, eu știu că Tu ești stăpân, dar, Doamne, parcă peste devenirea mea nu ești stăpân, parcă lucrurile iau razna în viața mea, parcă nu reușesc să fac nimic din viața mea. Doamne, doar atâta vreau să știu, atâta în seara asta, nimic altceva. Vreau să știu că ești în continuare stăpân peste viitorul meu. Vreau să știu că mă vei scoate la capăt. Vreau să știu că la 30 de ani, când mă voi trăi împlinirea planului Tău în viața mea. Asta vreau să știu. Mai spune-mi odată povestea asta a stăpânirii Tale peste viitorul meu. Asta vreau să știu. Sau poate că te afli într-un moment teribil de dificil al vieții tale. Poate că peste viața ta au început să bată vânturile praznice. Spune-mi Dumnezeu doar atât, Doamne, vreau să știu în seara asta că Tu nu ești copleșit de răul ăsta. Că viața mea nu ți-a scăpat din mâini. Că ești în continuare în control. Vreau să-mi spui din nou că ești stăpân și că mă vei scoate la liman. Vreau să știu, așa cum spunea David, că în acest întuneric teribil în care mă aflu, ești și Tu. Ești și Tu. Atâta vreau să știu. Spune-lui Dumnezeu, poate că ești copleșit de responsabilități. Spune-i, sunt obosit sau obosită. Vreau să știu doar că ești în continuare cu mine, partener cu mine în viața asta. Că nu m-ai lăsat singură sau singur în creșterea copiilor, singură în toată vânzoleala asta. Vreau să știu că ești partener încă cu mine. Și fiecare dintre noi poate spune Dumnezeu, sunt atât de bucuros că ești aproape. Ești bucuria vieții mele. Te rog, rămâi aproape. Putem să-i spunem asta lui Dumnezeu? Dacă da, haideți să ne ridicăm în picioare și fiecare dintre noi, în cuvintele Lui, stă înaintea acestui Dumnezeu și fie ca Dumnezeu să asculte rugăciunea noastră. Amin.